Bună tuturor și bine ați venit pe canalul nostru! Astăzi am ajuns într-un loc care pare desprins direct dintr-un film medieval, Castelul Corvinilor, cunoscut ca și Castelul Cuniazilor. Turnuri gotice, poduri suspendate, legende cu corbi și cavaleri. Dacă aveți impresia că l-ați mai văzut prin filme, s-ar putea să aveți dreptate. Anul trecut v-am prezentat un alt castel impunător, de data aceasta din Belgia, Castelul Bouillon. Dacă nu ați văzut acest vlog, vă lăsăm linkul în descrierea acestui vlog. Iar acum haideți să descoperim împreună povestea unuia dintre cele mai spectaculoase castele din România. Castelul Cuniazilor se află în Hunedoara, în județul Hunedoara, în vestul României. Este construit pe o stâncă deasupra râului Slaști, iar accesul se face pe un pod lung din lemn care îți dă instant senzația că pășești în Evul Mediu. Castelul Corvinilor este considerat unul dintre cele mai frumoase castele din România și este închiriat frecvent ca și platou de filmare pentru producții cinematografice românești și internaționale. Printre producții se numără și filmele Mihai Viteazu, Regii Blestemați, Vlad, Michelangelo Bonarotti, Martin Luther sau Nostradamus. Castelul a fost ridicat în secolul al XV-lea de Iancu de Hunedoara, unul dintre cei mai importanți voievozi ai Transilvaniei și un mare strateg militar european. De-a lungul timpului, castelul a fost extins, distrus parțial de incendii și refăcut de mai multe ori. Castelul a supraviețuit unui incendiu uriaș în 1854, care a distrus acoperișul și interiorul din lemn. A fost atât fortăreață militară, cât și reședință nobiliară, iar fiecare generație de proprietari a adăugat ceva nou. Există o legendă conform căreia Vlad Țepeș ar fi fost întemnițat aici. Istoricii încă dezbat acest lucru. Castelul are peste 40 de încăperi. Turnurile ascuțite, sălile imense și decorațiunile din piatră îl fac să pară mai degrabă un castel din Franța sau Germania. Printre cele mai impresionante încăperi ale castelului se numără Sala Cavalerilor, Sala Dietei, Capela și Temnițele. Capela castelului avea rol spiritual, dar și politic. Turnul Capistrano și turnul Nevoisa erau folosite pentru apărare și detenție. Podul de acces avea rol defensiv, putea fi ușor distrus în caz de atac. Numele Corvin vine de la corb, pasărea care apare și pe blazonul familiei. După Iancu de Hunedoara, castelul a fost moștenit pentru scurtă vreme de fiul său Ladislau Huniad. Ulterior, castelul devine proprietatea celui de-al doilea fiu al lui Iancu, Matei Corvin, care a devenit ulterior rege al Ungariei. El a transformat castelul într-o reședință mai elegantă, nu doar una militară. În epoca lui Matei Corvin, pereții au fost decorați cu serii de picturi. Un lucru mai puțin cunoscut este că aici găsim și o expoziție etnografică dedicată în special pădurenilor, o comunitate tradițională din munții Poiana Ruscă. Portul popular al pădurenilor este simplu, dar extrem de expresiv, dominat de alb și negru cu motive geometrice. Negrul din port simboliza demnitatea și seriozitatea, nu doliul. Pădurenii erau cunoscuți ca oameni liberi, greu de controlat de autorități. Hainele erau făcute integral manual, din in și lână, fără vopsele chimice. Există fresce care înfățișează jocuri de curte în stil renascentist. Frescele au fost descoperite în 1883 de Ștefan Möller, profesor de istorie arhitecturală medievală din Budapesta. Möller le-a considerat o dovadă a presupusei descendențe a lui Iancu de Hunedoara din regele Sigismund de Luxemburg.
Alți istorici au considerat reprezentările drept originea stemei familiei. Sălile sunt uriașe, cu tavane înalte și ferestre gotice. Sala cavalerilor era folosită pentru ospețe și ceremonii oficiale. Castelul Corvinilor este un amestec spectaculos de stil gotic, renascentist și baroc. Se povestește despre această fântână că a fost săpată de către 3 prizonieri turci pe care Iancu de Hunedoara îi ținea în castel. Iancu le-a promis celor 3 că îi va elibera dacă vor săpa o fântână. Prizonierii, animați de speranța eliberării, sapă în stâncă timp de 15 ani și la 28 de metri adâncime reușesc să găsească prețioasa apă. Numai că între timp Iancu murise, iar soția sa, Elisabeta, a decis să nu respecte cuvântul dat de soțul său și nu îi eliberează pe cei 3 turci, hotărând să fie uciși. Prizonierii, ca ultimă dorință, cer permisiunea să scrie pe cheile fântânii o inscripție: apă ai, inimă n-ai, ca un reproș pentru promisiunea făcută și nerespectată. Castelul Corvinilor nu este doar o clădire impresionantă, ci un loc unde istoria, legenda și cultura se întâlnesc. Dacă ajungeți vreodată în Hunedoara, puneți-l pe listă. Nu este genul de loc pe care să-l uitați ușor, iar intrarea costă 50 de roni. Dacă v-a plăcut acest vlog, nu uitați să dați un like, să vă abonați și să ne spuneți în comentarii dacă ați vizitat acest castel și ce v-a plăcut cel mai mult. Vă mulțumim pentru vizionare, pe curând!